În acest video voi prezenta prin ce se deosebesc fronturile mobilierului executate din PAL, care sunt avantajele și dezavantajele acestui material. Fațadele executate din PAL arată foarte bine într-un stil modern unde carcasa mobilierului este executată din același material ca și fațada. Acest material are mai mult de 400 de texturi diferite, din lemn și piatră, cu o multitudine de culori. Din acest motiv, prețul variază foarte mult, de la 150 la 600 de lei per metru pătrat. PAL-ul este unul din cele mai rezistente materiale la acțiuni mecanice ca zgârieturi și lovituri, rezistent la temperaturi înalte, nu schimbă culoarea în timp sau în contact cu soluții chimice puternice. Putem spune că este un material antivandal, dar acest material poate fi doar plat. Detalii curbate din acest material nu este posibil de realizat. Efectuarea ornamentelor pe fațadă de asemenea nu este posibilă. Un alt minus ar fi necesitatea de lipi pe perimetru un cant de 2 sau 0,4 mm care va fi ușor observat. Și alt dezavantaj este că în comparație cu celelalte tipuri de fațade e mai puțin rezistent la umiditate. În următorul video voi prezenta care sunt avantajele și dezavantajele fațadelor din MDF.